în care jucătorii pot să plătească pentru ceea ce fac. O să vreau să vorbim și despre Brandan, care are verde de la Ilie Stan și roșu de la Becali. Brandan are antrenorul de partea lui. Stan este de acord cu transferul său la Tianjin, dar te temă că fotbalistul va deveni frustrat dacă va arăta această afacere. Despre subiectul acesta vă propun să discutăm aproximativ de 3 minute. La ceasul de Berchire, somebody told me dimineața.